slăvit să fie Domnul și bine ați venit la un nou cuvânt de suflet. Mi-am intitulat meditația de astăzi așa, prietenii lui Dumnezeu sau cum să putem deveni noi prietenii lui Dumnezeu. Iisus a spus așa, voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc eu. În Cartea Dreptului Iov citim așa, împrietenește-te cu Dumnezeu și vei avea pace. Cum să putem deveni apropiații, prietenii lui Dumnezeu? Și am patru idei, iertați-mă. 1. Prin conversație constantă sau o putea spune rugăciune. Aș vrea să clarific. Există o rugăciune, dacă pot să spun așa, de început, ca vameșului din Evanghelie. Când el are un moment al adevărului, asta e foarte important ce spun acum, e important să avem un moment al adevărului când stăm înaintea conștiinței noastre, înaintea lui Dumnezeu și vedem cum ne vede Dumnezeu și spunem ca vameșul, ai milă de mine, ai milă de mine. E rugăciunea pocăinței, rugăciunea în care venim și ne conectăm și ne deschidem spre Dumnezeu. Dar Dumnezeu nu-i mulțumit să venim o dată sau de două ori pe săptămână la biserică, ci El dorește să fie apropiatul nostru, să fie prietenul nostru. De aceea îți propun să te rogi măcar de trei ori pe zi. Roagă-te dimineața, ia un timp de 10 minute, roagă-te la amiază și roagă-te seara. Dar Scriptura spune, rugați-vă neîncetat. Poate vei spune, să stau toată ziua pe genunchi. Nu, nu. Spălând vasele, conducând mașina, spune rugăciuni. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul. Sau, spune citate din Psalm, umpleți gura zilnic de rugăciune. Doi prieteni, să știți, vorbesc frecvent unul cu altul, își spun păsturile. Prietenii, oricât ar fi de aproape, nu sunt 24 din 24 de ori lângă noi. Dar Hristos, prietenul cel bun, e acolo să te asculte. Și El îți poate împlini dorințele. Vorbește cu El. 2. Poți deveni prietenul Dumnezeu prin meditație. Psalmul 1 spune, ferice de omul sau de bărbatul care cugetă ziua și noaptea la legea Domnului. Fă-ți obiceiul bun de a medita, iertați-mi expresia, de a rumăga tot timpul la cuvântul Scripturii. Cu ce ne umple mintea, așa ne va fi viața. Umpleți mintea, împipă-ți mintea cu cuvântul lui Dumnezeu și meditează, cugetă. Cine cugetă la cuvântul Domnului, spune Cartea Sfântă, e fericit. Cine se încrede în El, devine mai fericit. Cum pot deveni prieten Dumnezeu? Ascultă, alege să-L asculți pe Dumnezeu. Poate că aici e vârful meditației mele și spun așa, cât ești gata să asculți de Dumnezeu, atât vei crește în viața spirituală. Am auzit sau am citit undeva despre un băiat, a venit de la fotbal, în cameră, îi era sete și a aprins veioza și avea prune lângă el. A luat prima prună, era cu vierni, a aruncat-o, a luat a doua, era cu vierni, cu 5-6 prune. Apoi s-a enervat pentru că era cu vierni, a stins veioza și a început să mănânce prune. Cum veneau? Înțelegeți ideea? Nu stinge lumina. Dacă Dumnezeu spune iartă, iartă. Dacă Dumnezeu spune împacă-te. Dacă Dumnezeu spune lasă-te de țigară, de minciună, de, lasă-te. Cheia în prietenia cu Dumnezeu, de altfel dacă ai un prieten cu adevărat și ții la el, vei lăsa din lucrurile tale, din mofturile tale și te vei adapta cum spune, cum vrea
prietenul tău. Și mai e ceva. Oamenii care sunt prieteni cu Dumnezeu sunt flămânzi și însetați după Dumnezeu. Auziți-l pe împăratul David. Cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe Dumnezeule. Un lucru cel fierbinte de la Domnul. Aș vrea toată viața să locuiesc în casa Domnului, să privesc frumusețea Lui. Fii un om înfometat după Dumnezeu și spune, Doamne, mi-e foame după Tine, vreau să mă conectez cu Tine și vei trăi ce n-a trăit nimeni niciodată. Voi încheia meditația de astăzi cu o poezie și contemplare. Avem noi la oaspe o cântare care spune așa, un prieten bun pe calea vieții, mi-ai fost, Iisuse, prea iubit, din clipa când pe bietul suflet Tu te-ai lăsat să fii găsit. Prieten bun, prieten bun, fii binecuvântat, Iisuse, prieten bun. În suferința grea și lungă, când toți s-au dus și m-au lăsat, Tu ai rămas mereu cu mine, prieten bun și adevărat. Prieten bun, prieten bun, fii binecuvântat, Iisuse, prieten bun. În nopțile de îndurerare, când fața în lacrimi o scăldam, o numai mâna Ta cea bună, că mi le șterge, o simțeam. Prieten bun, prieten bun, fii binecuvântat, Iisuse, prieten bun. Ajută-mi să-ți rămân aproape, cu suflet recunoscător, nedespărțitul meu prieten și scumpul meu mântuitor. Prieten bun, prieten bun, fii binecuvântat, Iisuse, prieten bun. Ascultă-mă, dintre toți prietenii care ai pe pământul acesta, Hristos este cel mai bun prieten. Prieten care te însoțește la spital, în suferință, în necaz, în bucurie, dar mai mult decât atât, te va însoți și în viața dincolo. În 1988, eram tânăr pe atunci, am fost invitat în Olanda, din partea oastei Domnului, la o conferință ecumenică, delegația noastră ortodoxă din România a fost condusă de înaltul mitropolit Serafim Joantă din Germania. Trebuia să plec din România, în Olanda, mi s-a trimis bilet. Conferința era la o mănăstire. În urmă cu câteva luni, niște tineri din Olanda au fost la noi acasă. Eu le-am scris. N-ați vrea să mă așteptați, vin pe ziua cu tare. Unul mi-a spus, crezi că avem noi timp de tine? Dar un altul, familist, a spus, vă vom aștepta. Am luat avionul, nu știu limba olandeză, trebuia de acolo să iau trenul și apoi undeva să iau o mașină, să ajung la o mănăstire unde se ținea conferința. Am plecat cu inima strânsă, când am ajuns în Amsterdam, un aeroport mare, am coborât din avion, a mers mult, mult, mult pe jos, mă uitam, nimeni. Mă gândeam, ce fac eu aici, ce tren voi lua? La un moment dat, cineva cu o tablă scrie așa, așteptăm pe Mr. Pavel. Când l-am văzut, l-am îmbrățișat, mi-au dat lacrimile și am spus, fii bun, dă-mi telefonul să-mi sun soția și să spun că m-a așteptat cineva aici. M-a luat, a mers cu trenul împreună și m-a condus la mănăstire. Ce bine e când acolo te așteaptă cineva. Ce bine e când pe țărmul celălalt ne va aștepta prietenul nostru, Hristos. Ascultă-mă, dacă n-ai prea fost prieten cu Hristos, El vrea să fie prietenul tău. Îngenunchează-L. Cere-ți iertare pentru toate păcatele. Dăruiește-ți viața Lui și fă din El prietenul și mântuitorul tău și te va binecuvânta aici și în veșnicie. Slăvit să fie Domnul. Vă mulțumesc!